Hi, hello! Podcast Insider de Dumbrăvița revine. Astăzi l-am invitat pentru prima oară la mine, dar a doua oară în podcast, pe unul dintre moderatorii grupului Dunos, deși nu știam sigur dacă mai e sau nu moderator, dar ne povestește el. Andrei, mersi că ai... Cu drag. Pentru a doua oară. Ai răspuns imediat, dar prima oară n-ai povestit cu mine, știi? N-am povestit cu tine, că erai în spate acolo, povesteam prin sticlă. Da, prin sticlă, da. Ce mai faci, Andrei? Cum e viața ta de dumbrăvițean? Plină de praf acum, dar e bună. E bună. Măi, într-o seară am crezut că e ceață, dar de fapt era praf. Incredibil. Se lucrează intens pe toate străzile. În forță? Da, în forță, pe planuri așa multiple. Și de aia. E la vedere sau... Păi sunt... Ca de obicei, la vedere, adică la vedere ce trebuie să vedem, știi? Și după cortină ce nu trebuie să vedem. Da, bineînțeles. Nu știu de unde vine praful, de după cortină sau, știi, de la vedere. Da? De pe principale. Da, bine, hai. E de prin centrul satului, principală zona aia. Uite, dacă tot am povestit și am început cu praful, că e praf, da. Ce zici de lărgirea asta la 4 benzi? Că e povestea asta din 2016, de când a început să fie fluturat proiectul și așa mai departe. Ce zici? O să fie mai ok sau nu? E o chestie care cumva toți o veneam venind la mai devreme sau mai târziu. Era o chestie normală de dezvoltare până la urmă. Dacă e mai bine sau mai puțin bine, depinde cum e implementată chestia asta. Și, nu știu, câte semafoare, câte treceri de pietoni, câte sensuri giratorii vom avea, nu vom avea. Păi, din câte am văzut eu, o să avem un singur sens giratoriu în plus acolo, la strada Nicolae Bălcescu. Eu n-am văzut altele. Așa l-am văzut și eu. Acum nu știu cât de mult sens va avea el acolo. Dar probabil că alții cu minți un pic mai luminate decât ale noastre. Da, corect. Au decis că acolo o să fie un flux mare de mașini, dar nu cred asta. Da. Măi, e bine, în sensul în care nu o să mai fie porțiunile alea de o singură bandă, unde stăm și ne... Crezi că o să scăpăm de aglomerația? Nu, doar că va fi, nu știu, dispersată puțin, dar volumul de mașini e același. Păi? Poate chiar crește volumul de mașini, că zice, hai să luăm pe acolo, că avem 4 benzi. Corect. Acum ne mai împărțim, mai pe constructor, mai pe radului, pe mai pe centură. Unde se poate. Când ai 4 benzi, dai pe alea. E corect. Depinde cum o să fie implementată chestia. Ce părere ai avut tu când ai auzit de proiectul ăsta de lărgire? Ai fost pro sau contra? Știi că foarte mulți în Dumbrăvița erau Eu am fost pro. Adică e normal. Eu sunt pro dezvoltare în general, tot ce ține. Adică e normal să se extindă lucrurile la un moment dat. Păi, normal. Făcând paralela cu subiectul fierbinte din zilele noastre blocuri. Adică e normal să... Nu? Unde merg oamenii ăia dacă tot le construim? Așa e, corect. Că nu tot avem bani de elicoptere și atunci... Și nici cu trotinetele nu mergem toți. Da. Stai că n-avem piste pentru trotinete, o să fie interesant. Piste, n-avem piste. Da, se rezolvă și pistele alea. Am văzut că sunt... Planuri sunt. Păi planuri sunt. Păi ne rezolvăm la planuri momentan, că avem praf și atât. Stai că, o fi și pistele. Nu știu ce să zic. Adică eu zic că e o chestie bună. E normal să fie așa? Să ne întindem, să ne extindem. Ideea e cum se implementează lucrurile astea. Păi și vedem. Cum o să știm noi să respectăm niște reguli. Că și acum avem niște reguli în comună asta și nu le respectăm și atunci... Eu de multe ori am zis că nouă nu ne plac regulile. Păi nu ne plac regulile, dar ideea e să suportăm și repercursiunile faptului că nu ne plac regulile. Păi dacă nu ne plac, nici nu acceptăm repercursiunile, știi? Adevărat, dar ne plângem. Adică schimbarea nu începe de la noi niciodată, schimbarea trebuie să înceapă de la vecini. Și după aia, dacă face el, fac și eu, dacă nu face el, nu face nimeni. Dar bineînțeles. Eu sunt de acord cu lărgirea, adică de acord, că nu ține de mine treaba asta, că sunt eu sau nu de acord, oricum se întâmplă. Bine, acum deja e o chestie, e o chestie firească și e normal. Am văzut că erau niște discuții contradictorii de pe principală, câțiva locatari spuneau, domnule, mi se crapă casa, domnule, mi se... de la traficul greu, de la basculantă, de la nu știu ce. Acum, dacă ne uităm pe principală, mai sunt și case care n-ar trebui să mai fie. Da, din păcate așa este. Adică e cu dus și cu întors. Cine spune că o să-i se dărâme casa de la tiruri și că simte el vibrațiile,
Eu cred că sunt niște calcule făcute acolo și nu se dărâmă nicio casă atâta timp cât... Bine, și plus ăsta, traficul greu este limitat. Doar E limitat. anumite... Da, bine, și asta cu limitatul e cu duș cu întors, că am avut doar Da, am avut exemple. niște Da. raliuri pe aici. De niște tiruri. Da. Da. Eu zic că o să fie bine până la urmă. E normal să întâmple. Și am început podcastul și spuneam că nu știu dacă mai ești moderator, că nu te-am mai prea văzut în spațiu public, virtual, cum se spune așa. Prea puțin. Înainte erai mai activ, așa. Te-ai lăsat la vatră sau ce se întâmplă? Nu, mă limitez la... Și vorba aia, cum face și polițistul. Știi că el nu a făcut legea, el o aplică. Corect. Așa și eu. Aplic niște regulamente stabilite de comun acord la un moment dat. Stau, vorba aia, în umbră așa, că nu... E mai bine. E mai bine și nici timp. Nu mai am atât de mult cât aveam poate cu 2 ani sau 1 an să stau să mă contrez cu oamenii acolo și am ajuns la concluzia că acum fără să jignesc pe nimeni, dar știi cum e, cu prost să nu te pui, că te bate la experiență de... Da, și atunci nu acces. Nu te pui pe experiență, corect. Altora, n-are sens. Tot mai intru așa din când în când că nu pot să mă abțin, intru în tot felul de discuții și debate-uri din astea. Da. Dar la un moment dat mă plictisesc și de alea și atunci nici nu mai dau curs, știi? Nu. Da, din păcate, eu zic că Dunusul și-a pierdut un pic așa din... A plecat cu o idee și s-a transformat într-alta și se tot transformă în funcție de tot felul de curente din astea. Și Dumbrăvița s-a transformat în ultimii ani foarte mult. În ultimii 10 ani cel puțin. În bine sau nu? Nu știu. Păi te întreb și eu pe tine, dar numai tu mă întrebi. Corect, dacă mă întrebi pe mine. Da. Păi, în unele privințe în bine, în altele în rău, da. Da, așa e și cu Dunusul. O ținem în balanță, știi? Încercăm să contrabalansăm lucrurile. Reușim? Știi cum e? O să reușim în momentul în care ne vom da aportul cu toții. Și nu vom puncta doar atunci când suntem direct implicați. Așa e, dar aportul îl aducem atunci, sau îl vom aduce cu toții atunci când vom înțelege că aportul pe care îl aducem e o chestie independentă de convingeri. Clar, de convingerile politice și alte cele. Da, bineînțeles. E clar. Momentan suntem niște încrâncenați. 3 sferturi dintre noi. Da, ne certăm vis-a-vis de convingerile noastre. Absolut, știi? da. Absolut. Da, așa este, da. Și nu am energie să fac chestia asta. Te cred. Că tu știi și din un podcastul trecut povestisem de asta, că am trecut prin toate. Am fost peste tot. Catalogat, nu că am fost eu. Bine, asta am primit cred că toți avem etichete puse pe noi, deși lumea nu ne cunoaște, dar le place să ne eticheteze. E cel mai ușor să pui etichetă. E foarte ușor. E ușor să spui, tu ești dintre ăla. Da. Na, asta e. Da, e interesant, ești dintre ăla până ai păreri contradictorii. Când ai o părere și ești de acord cu cel în cauză, atunci, hopa, stai că... Ideea e că trebuie să înțelegem că noi avem niște opinii și atât. Adică eu am o opinie, tu poți să ai ce opinie vrei tu, dar eu ți-o respect pe ta, adică... Da, și putem să discutăm chiar și în contradictoriu, dar asta nu înseamnă că trebuie să devenim dușmani. Poate fi chiar constructiv să discutăm. Asta e calea lungă să ajungem la scoate partea constructivă dintr-o... Da. Andrei, avem uspapa? A ieșit fumul alb săptămâna trecută? Avem pug? Da. O discuție... Cât e ceasul? E de vreme. Cred că, nu. Putem să stăm până apoi mâine. Cel puțin. Nu știu ce să zic despre pugul ăsta. Adică... Bun, întrebarea e așa. Avem un pug. Okay. Da. Să zicem, acum 10 ani de zile s-a reglementat din punct de vedere urbanistic Dumbrăvița, da? Care până acum era în haos, să zicem, da? Da. Și acum s-a reglementat. Crezi că s-a reglementat? Aia vreau să te întreb, s-a reglementat sau era o afirmație sau o întrebare, că n-am înțeles. Nu știu dacă s-a reglementat. S-au reglementat câteva chestii. L-am răsfoit, n-am citit tot. Până 400 și ceva de pagini. Noi. Și plus că trebuie cât de cât să și cunoști unele... Absolut, trebuie să ai niște cunoștințe în domeniu ca să înțelegi ce citești. Bineînțeles. Era normal să se întâmple, trebuia să se întâmple mai de mult, s-a întârziat, în fine, am ajuns acum la el. Sincer îți spun, viața mea ca cetățean nu se schimbă cu nimic. Am pug sau n-am pug,
sau că e ăsta sau că era altul, nu se schimbă. Că vin blocurile peste noi călare. Păi și ce să vină? Ce să vină? Adică Păi stai că nu vin blocurile absolut, de mâine peste noi. Pe hârtie. S-a zis, acolo facem, acolo zona aia să pot face blocuri. Unde sunt deja blocuri. Unde sunt? Absolut. Eu nu văd o chestie greșită în treaba asta. Ceea ce e greșit, da, ok, că cei care acum au pus pugul pe masă, la un moment dat spuneau, mă, nu e ok cu blocuri. Aici, da, e o mică contradicție. Dar faptul că ele există ca și zonă determinată, nu mi se pare absolut nimic greșit. E o chestie normală, e firesc să fie așa, tocmai ce vorbeam, nu dezvoltare. Așa cum s-a lărgit drumul, așa se lărgește și comuna. Se lărgește comuna și nu poți să lărgești doar cu case. Păi normal. N-ai că cum. mai faci și P+2 și 3 și care cum n-ai vor fi. P+2 și etaje de tras, cum e. Cam acolo e. Da. Adică nu mi se pare nimic greșit. Ideea e cum le faci. Din nou, nu că le faci. Cum le faci, corect. Pui utilități, pui parcări, pui spații verzi. Acolo e discuția. Adică mi se pare că s-a deturnat atenția de la ceea ce contează cu adevărat, Cu adevărat, da. la o afirmație din asta, domnule, ăștia care au zis ei că nu facem blocuri între case, uite, au făcut blocuri. N-au făcut ei blocurile. Și nici nu există, e câmp acolo, nu știu, crește păpușoiul, ce Dumnezeu crește, ne certăm pe ipotetice, știi? Ideea e cum se va implementa toată treaba asta. Eu cred că asta ține foarte mult de administrație și de aleșii locali, cum știu în Comisia de Urbanism să discute și să pună problema, zic eu, nu știu. Eu cred că... Vreau să beau apă, să nu zic o prostie. Te rog. Poți să zici o prostie. Nu e nicio problemă. Păi știe Comisia de Urbanism ce și cum să știe. Păi, de-aia sunt acolo, ca să știe, nu? Până acum au știut. Bună întrebarea asta. Bună întrebarea asta. Da. Știi, cineva zicea că fiecare consilier are un interes în spate. Mai mic sau mai mare. Nu sunt neapărat de acord cu afirmația. Da, categoric, că din toți consilierii pe care avem, o fi o parte dintre ei care au un interes. Ca un prieten, au o cunoștință, au... Cred că toți avem prieteni și cunoștințe. Da, care mai ar face un bloc, ar avea o parcelă, ar avea nu știu ce. Acum, de acolo până la a reprezenta interesele acelei persoane, e o cale destul de lungă. Comuna asta nu cred că... E mare, dar nu e atât de mare cât să nu ne cunoaștem. Că ne cam știm. Bat din vedere, bat din... Tu știi pe ăla și uite așa. Deci toți cunoaștem un dezvoltator. Că vrem, că nu vrem, îl știm. Sau un constructor sau ceva, sau un proprietar de terenuri, de puzuri. Și acum, dacă mâine tu ești consilier, gata, nu mai răspunzi la telefoane, ce faci? Nu-i mai sun, nu mai bei cafea cu omul ăla, zici, domnule, vezi că tu ești constructor, eu nu mai pot să vorbesc cu tine. Da, dar până la urmă ești alesul poporului, cum se zice, nu? Adică... Și de-aia zic că nu... Asta e și rolul tău. Nu știu dacă e vorba de interes la nivelul la care să-și ajute o cunoștință sau un prieten, sau e vorba de un interes mult mai mare. Și aici vorbim de interes în sensul în care vin tot felul de directive dintre astea de partid și zice, bă, hai că trebuie să facem, să tregem, să facem să fie bine. Da, să nu fie rău, vorba unui clasic în viață. Nu, de-aia zic, astea sunt niște mizerii din punctul meu de vedere. Dar la nivel mai mic, nu mergem atât de departe, nu cred că e vorba despre asta. E doar de, nu știu, mici conflicte personale. Între, X și Y, X, Y, partidul ăla cu partidul ăla. De acolo s-a ajuns la o escaladare din asta, că domnule, tu ești cu ăla, tu ai bătut palma cu ăla, tu... Nu zic că nu se face, că asta e politica, nu, nu mi-o place. Că trebuie să faci blaturi, trebuie să tragi fori, azi ești în stânga, mâine ești în dreapta, vezi tu cum îți pică mai bine. Da, fiecare și așterne cum doarme până la urmă. Așa este, corect. Corect. Dacă cineva a urmărit un interes al altcuiva, mai devreme sau mai târziu, chestia asta se află în mod absolut inevitabil. Păi, și atunci... Sunt unele documente care sunt publice și absolut. Apar. Absolut. Cine crede că le ascunde sub preș. A fost un subiect cât se poate de discutat pe toate mediile posibile, de la online până la offline, de emisiuni și offline și cafenele, birturi, cârciumi din sat, că se face un puz de nu știu câte blocuri, nu știu câte hectare, cu schimburi de parcuri. Până la urmă, omul ăla are un teren și vrea să facă niște blocuri. Ce poți să-i spui? Într-o zonă de blocuri. Într-o zonă de blocuri. Ce poți să-i spui? Nu fă că noi nu vrem blocuri? Da, interesant e că
Și cetățenii de acolo care stau în zonă sunt un pic nemulțumiți că, domnule... Sunt nemulțumiți pentru că nu există infrastructură. Nu că vine blocul. Ei sunt nemulțumiți că nu există infrastructură. Că nu există apă, presiune suficientă. Nu există suficientă presiune la gaz, stau cu centrale în avarie pe timp de iarnă. Da. Vara picură apa la robinet. Pentru că dacă tu ai avea o infrastructură și utilități suficiente pentru un volum de X locuitori, nu cred că ar avea nimeni o problemă că se mai naște un bloc. Nu cred, nici eu nu cred. Da, problema e că n-ai infrastructură pentru blocul ăla. Și atunci dacă facem reverse engineering, știi, hai să luăm invers un pic. Nu facem blocul și după aia ne vârtim în jurul lui. Ce dracu facem? Nu avem apă. Hai să facem apa și după aia facem blocul. Știi? Și atunci lucrurile cred că ar intra pe un făgaș normal și nimeni n-ar mai fi nemulțumit și n-ar mai exista acele două, nu știu, extreme. Blocuri pro și blocuri contra. Corect. Ar fi toată lumea, băie, normal, hai să fie. Asta este. Nu. Așa cum ei locuiesc la blocuri, că exact asta vorbeam și în podcastul ăla, știi, că tu care stai la bloc, zici, păi eu nu vreau să mai facă blocuri. Păi da, tu tot în bloc stai, adică înainte ca tu stai la bloc, cineva a vrut ca tu să nu stai la bloc și tot așa. Da, bineînțeles. Na, asta cumva cred că e o chestie tipic românească oarecum, știi, să mă duc eu undeva, dar nu mai vine nimeni acum unde stau eu. Nu mai vine nimeni aici și eu nu se poate. Decât, nu știu, ai vreun milion, îl pui pe masă, ții 20.000 de metri, îți faci casa în mijloc. Și atunci ai plați cât vrei tu. Ai ce vrei tu și vrei bloc, îți faci singur bloc în curte. Nu vrei bloc, nu-ți mai dai bloc. Știi? Și stai în fiecare zi în alt apartament. Corect. Așa e. Da, deci mi se pare normală chestia asta cu blocurile. Adică nu văd o problemă. Problema e că nu avem infrastructură pentru ele. Da, nu din păcate, da. Pentru că locurile sunt limitate la grădinițe, la tot ce ține și de învățământ, că trebuie să ieși și aspectul ăsta. Da. Tu vii blocuri, oameni tineri se vor muta în blocurile alea, au copii. Nu, ceva copii, unde îi duc? Da. Grădinițele private apar în Dombrăvița așa, pe o bandă rulantă, că și tot îți pline toate. Da, și ar mai fi nevoie. Și ar mai fi. Cea de stat e la refuz și tot așa. Da. 2400 de copii în total, numai la învățământul de stat. Crește grădiniță și școală, îți dai seama. Ceea ce e foarte mult. Yeah. Deci clar că e nevoie de unități, da? Dacă o luăm un pic invers și ne apucăm și pregătim terenul pentru locuitorii din acele blocuri, nu cred că va mai avea nimeni o problemă. Bineînțeles. Pentru că da, e neplăcut și tu să ai un copil, e neplăcut să vrei să-l dai grădiniță și nu poți, că nu-i loc. Te duci cu pile și relații cu doi rai. Nu ți-ai născut copilul, știu deja. Prima dată trebuie să la grădiniță, la Dombrăvița, că urmează să... Așa e, să știi că așa e. Și atunci toate chestiile astea, de aia se ajunge la baricada asta împotriva blocului. Da, nu cred că blocul în sine e o problemă, ce lipsă infrastructură. Da, care infrastructură, eu cred că se putea rezolva și se poate rezolva și cu investitorii, adică poți să pui niște reguli să... Acolo e problema, unde ai spus tu la, nu știu, favoritismele astea, că vrei să favorizezi poate o cunoștință, o prieten tu din scaunul tău de membru pentru o comisie de urbanism și atunci ai spui, hai că-ți dau, hai, facem așa, tu îmi dai 2000 de 5000 de parcuri de dragi de largi de acolo, dar nu aia vrem noi parcuri, noi vrem alte. Ok, sunt bune și parcurile, dar până la parc, dacă n-am apă și gaz și n-am șosea, nu e ok. Da? Și atunci hai, fă altceva. Corect. Adică știu că citisem o chestie, cred că în Olanda se practica asta în niște localități limitrofe, marilor orașe, tot așa, se dezvoltau și acolo existau niște condiții foarte clare înainte de a primi autorizație de construire pentru ceea ce vrei, tu trebuie să faci foarte multe chestii, începând de la tot felul de rețele subterane până la șosele și trebuia să asiguri foarte multe chestii înainte să... Și totul era raportat la numărul de oameni care se vor muta acolo. Adică, ok, câte apartamente, atâtea, înmulțit cu un număr mediu per apartament. No, deci tu trebuie să creezi o infrastructură pentru X persoane. O creai, după care poftim, construiește blocul. Da, după care primeai acceptul să... Absolut. No, la noi lucrurile sunt invers. Uite-te că te uiți pe câmp încolo, spre lac sau în Cora, că nimeni nimic și un bloc. Da. Nu e normal chestia. N-ar trebui să dea autorizație. Și atunci eu am înțeles că nu există cadru legal și domnule sunt obligat să dau că dacă nu ajungem în instanță și tot îi dau autorizația, dar schimbă cadrul legal. Fă lobby ca să se schimbe. Că ești acolo, ești la manivelă. No. Da, corect. Fă ceva cu manivela aia, nu? Corect. Stai că am buzunar, știi?
Deci Așa. infrastructura e problema pe toată discuția asta. Blocuri, puguri, principală, lărgită, infrastructura. Hai Da. să o pregătim ca să preluăm trafic, hai să pregătim pentru a prelua niște copii în grădiniță, hai să pregătim să preluăm niște oameni care vor să facă acasă dulci, să aibă apă. Corect. Și după aia nu mai e nimeni mulțumit, toată lumea ok. Păi da, cred că astea sunt problemele de fapt. Majore. Majore. Sunt și astea au fost de hăt, Da, de lumea când... și pământul, apă, drumuri și gazul. Da. Astea sunt probleme Curent și principale. așa mai departe. Curent, da, să nu mai pice, că curentul ăla azi, mâine nu știi, te duci acasă, Da, la, e la ghici. Nu știu, E la avem ghici. azi, n-avem azi. E la ghici. Da. E la ghici. Așa Da. e. Andrei, peste un an avem alegeri. Mai puțin de un an, că deja suntem Mai în puțin de un noiembrie. an. Hai de mine cum trece timpul. În favoarea sau în defavoarea? Păi, de obicei în defavoarea noastră că îmbătrânim, Da. mă, nu? Bine. Da. Da. Depinde cum vedem lucrurile. Cum vezi scena politică și administrativă? Ca și când mă uit la știrile alea, știi, și De la ora 5 sau care? da, de la ora 5, știi? Sau alea cu transmisiune directă de prin Irak. Cam așa o să fie, știi? Acum din Israel și Israel, Palestina. da, Da. Israel-Palestina, da. Nu o să fie mișto, pentru că, adică nu o să fie o chestie pe care să o savurezi, știi? Să fie un joc din ăsta așa interesant de replici, de... Nu. O să fie o chestie la un nivel destul de scăzut, din păcate. Crezi tu? Sunt ferm convins. Da, la anul vom avea 19 consiliari, deci cu 2 în plus. Datorită creșterii numărului de locuitori și a populației în Dumbrăvița. Da. Deci o să avem mai mulți consilieri. Ceea ce e un lucru bun. Constructiv, din punctul meu de vedere. Cu cât mai mulți oameni stau la aceeași masă și dezbat aceeași idee, sunt mai multe păreri. Dar stau ei la aceeași masă, că asta e întrebarea. Păi de aia ne uităm ca la știri de la ora 5. Că ei dacă stau, devine știri naționale se întâmplă acolo, știi? Trebuie să acceptăm, repet, și mă întorc la ce am zis, trebuie să ne acceptăm fiecare opiniile. De acolo pleacă orice discuție. Eu accept opinia ta, tu pe a mea, dar le dezbatem și venim. Da, să venim în chestii constructive, să devină un lucru constructiv, așa este. Dacă eu mi-adun trupa mea și tu ți-adun trupa ta și noi ne războim acum la masă, Nu rezolvăm nimic. absolut nu se rezolvă nicio problemă. Decât să se creeze o prăpastie și mai mare între noi și în comunicarea noastră, știi? Dar sper ca până atunci cei care sunt desemnați să alerge în cursa asta, nu știu, să-și adune un pic ideile și să înțeleagă că pentru binele tuturor trebuie să existe o primul rând comunicare între ei. Și comunicare nu la modul ăsta, pentru că am observat că e un trend acum, știi, le observat și tu, acum se comunică și nu la nivel local, la nivel național. Acum se comunică pe Facebook, știi? Păi, normal. Scrie X, ceva care are o funcție publică Da. și ăla altul pe pagina lui personală îi răspunde și pune 7 print screen-uri și da, nu, de ce nu vorbiți voi între voi? Între voi, Adică da. nu e mai simplu să vă sunați? Sau într-o ședință de consiliu să puneți problema pe masă. Voi, domnule Y, am auzit că nu e așa, uite, domnule X. Așa, și atunci e un meci din ăsta tâmpit care degenerează. Pentru că fiecare are fanaticii lui. Da, Care, clar. și atunci se creează așa. Se creează baricadele alea, știi? Tabelele. Și unde ajungem? Niciunde. Și mă întorc la ce ai zis tu, că toate să leacă. De ce nu mai trăncăn pe Dunăre? De ce să trăncăn? Că eu nu vreau să fiu nicio baricadă, omule. Nu pot, dacă zic că ăla a avut dreptate. Ești cu aia. Pe mine. Dacă zic, și atunci nu e ok. Da. Nu mai bine văd eu de treaba mea. Corect, așa e. Na. Și e bine așa, adică convingerile mele sunt acelea, nu se vor schimba. Da, eu rămân cu ale mele. Dacă vreau să comunic ceva unei persoane, prefer să o sun sau să-i scriu privat, corect. decât să-i scriu printr-o Ca și secretă atunci când așa îl pe- suni, dacă e ziua lui de naștere și îl suni, că aia e de Exact. fapt. Adică mă sun și spun, bă, vezi că, sau vezi că nu, sau am o opinie, vreau să ți-o transmit, că așa m-am trezit eu cu chestia asta, nu mai pot să țin. Mine, poftim, nu, ți-am zis-o. Dar nu corect. să scriu eu pe Facebook că ăla așa. Știi că nu e ok. A mie nu-mi place chestia asta și sunt oameni despre care au o părere foarte bună, inclusiv din consiliul nostru local, care fac asta. Inclusiv asta, sigur ai văzut pe Dunăre, că era la a 4-a încercare, știi? Asta e bun. Da, au ieșit la 4, au ieșit. Da. Bă, dar nu vrei să... Eu am înțeles intenția și era o chestie coerentă, decentă pe care a spus-o. În fine, un coleg de-a meu moderator a decis să steargă prima încercare, a doua, a treia.
Na, avea dreptate și el, că în regulament scrie, domnule, nu acceptăm postări politice. Dar acum, știi, ca aia cu litera și spiritul legii, știi, că hai să o luăm un pic, nu o luăm taman. Na, eu n-aș fi șters-o, el a decis, bă, ești pe regulament de sănătate, șterge-o. Corect. Na, dar, uite, inclusiv între noi, știi, moderatorii, există niște opinii foarte diferite. Păi sunteți oameni diferiți, fiecare sunteți unic în felul vostru. Până la urmă, na, fiecare face cum consideră de cuvinte. Na, bine, mai sună și telefonul, știi, ăla, roșu. Și se mai răspunde la el. Unii răspund, unii nu răspund. Depinde, cum ai semnal, știi? Da. Na, eu cum îți prins, nu prea am semnal și e o problemă, dar... Na, unii mai răspund la el. Da, dar e trist, știi, să sune telefonul, ca apropo de telefon. Știi, e trist, pentru că, până la urmă, vezi, și ăsta e un mod de a manipula oamenii. Nu se va schimba chestia asta, Emi. Nu se va schimba, pentru că... Păi dacă sunt reguli, atunci hai să le respectăm. Nu trebuie pentru ăla să schimbăm regula jocului. Păi nu schimbăm, dar o citim altfel. Invers citim. O citim de jos în sus. Da, și atunci are sens. În cazul ăsta are sens dacă citim invers. Da, nu crezi că ar fi cazul să ne scăpăm de lucrurile astea? Că până la urmă, din punctul meu de vedere, toate rețelele astea de socializare, care pe lângă unele lucruri care le aduc bune, să zic, în viața noastră sau nu, nici nu mai știu cum să zic, dar eu cred că e un mare minus pentru noi. Da. Că e un mod direct și, îmi permit să spun, ordinar de manipulare. Da, imediat. Pentru că eu mai mult aș aprecia ca om, poate greșesc sau poate sunt învechit eu, în care ar veni Andrei Decan, consilier local, de la partidul X-uleștilor. Ce ferească Dumnezeu. Zi, da, așa. Ipote. Da, să vii și, bă, vezi că are X pe stradă o problemă, uite, vii la mine și pui, bă, uite, care e problema, cu ce te pot ajuta? Sau, uite, asta se întâmplă. Nu cred să avem consilii consultative de cartier, bă, nu putem să vorbim, adică nu putem să le întâlnim. Au fost încercări. Și eșuate, doar știi, absolut eșuate. S-a ajuns la... Uite, soldății ăștia, punem un soldățel aici. Da, începem lupta, nu? Așa, lasă s-a ajuns. Săbii. Păi, dacă nu suntem în stare să înțelegem opiniile, sau să ascultăm până la capăt. Sau să ascultăm până la capăt. Da, corect, așa este. Nu, avem o deficiență în comunicare foarte mare. Și toată lumea, nu știu, suntem la modul ăla, îți ascult fraza până la jumătate, după care scot sabia. Dacă n-am fost de acord până acolo, am tras deja concluzii, tot, gata, am scos sabia asta. Dar n-ascult până la capăt. Nu, așa e, ai dreptate. Pentru că eu am o idee preconcepută și pentru că noi nu știm să verificăm sau nu, noi luăm informația ca atare. Și asta tu, om de presă, tu știi. Da, niciodată nu e disecată informația. Da. O iei, o citești, aoleu. Și deja ai tras concluzia, dar nu, da, știi, aici nu înțelegi. Aici e o chestie de semiotică, așa nume, de interpretarea semnelor. Absolut. Și cum există, iartă-mă că te întrerup, dar nu pot, o am în gât aici. Te rog. Ai niște prieteni, cunoștințe, nu știu dacă sunt, ai niște cunoștințe, care manipulează groaznic prin ceea ce scriu pe tot felul de ziare online, presă online, mizerii. Dar eu nu am negat niciodată, eu știu oamenii ăia sunt niște formatori de opinie, să zicem, din păcate, pentru o categorie de oameni. Din păcate, da. Păi și atunci... Din păcate, da. Noi cu cine să stăm de vorbă? După aia e întrebarea aia, eu cu cine votez, știi? Tocmai. Da, așa este, ai dreptate. Păi, problema pleacă și de la noi, e jumate-jumate. Păi e jumate-jumate. E și presa care vrea să dreagă lucrurile într-o direcție, să le ducă, să le așeze cumva. În funcție de cum le cade lor bine, să știi. Pentru că eu am foarte mulți prieteni de aproape 30 de ani și știu. În funcție de cum le cade lor bine, așa scriu. Ceea ce mie nu mi se pare normal. Știi că mulți ne acuzau și pe noi, site-ul Dumbrăvița TV, îl acuzau, domnule, că sunteți alu ăla. Bă, uitați-vă pe tot istoricul lui. Nu sunt articole politice. Sunt doar informații. Nu scriu eu editoriale sau colegul meu în care să-mi dau părerea sau să încerc să induc. Absolut. Nu. Dar atunci vin eu și te întreb o chestie. Da? Sunt 4 articole pe prima pagină în care sunt anunțuri de interes local. Da. Că s-a întâmplat, s-a adresat, s-a făcut, s-a adresat. Da. Bun. Dar vine o 5-a chestie de acolo da.
care zice că afară ninge. Corect. Bun. Dar vine Gheorghe, Ion, Mărie, cine vrei tu, care zice, bă, afară ninge, e drept. Dar de ce ninge? Dar de ce ninge? Așa e. Dar de ce Asta ninge? așa este. Îi zăpadă pe jos, ca ninge, da? Întotdeauna Îi zăpadă pe jos. există o întrebare. Dar de ce nu tu, Imi, de ce n-ai scris acolo că nu e și tu pilarul? Corect? De ce? Corect. Tu ești Bravo. pe statul de plată. Corect, bravo. Da. Deci ai niciodată punctat tu, foarte orice bine. relatezi tu, sigur e o altă categorie. Care interpretează, care zice, "Nu, da. Asta o scris, se reclamă. Da, e clar, uite, ninge, dar utilajele unde sunt? Da. Deci dacă primăria spune, face un anunț pe pagina de Facebook că, nu știu, a inaugurat o panseluță, tu scrii, bă, a inaugurat primăria o panseluță. Că, păi, o chestie... Doar o informație, bun. da? S-au plantat copaci. Corect. Păi tu ce faci, mă? Ce faci, mă? Câți copaci ai primit tu? Băiatule. Te-ai pus copac, nebunule. Da, și aici ai dreptate cu... Da. Aici... Dacă omul vrea să vadă un lucru, îl va vedea. Și dacă el nu există. Da, din păcate oamenii nu diferențiază lucrurile și vorba ta e foarte ușor de manipulat în ziua de astăzi. E foarte ușor de manipulat pentru că noi nu suntem în stare să citim între rânduri. Bine, nici nu trebuie să citească toți printre rânduri, că acum nu toată lumea e... Nu trebuie să ne înțelegem. Nu trebuie toți. Dar de la oamenii de la care avem pretenții. Cunosc și eu, cu siguranță cunosc și tu, oameni de la care ai pretenții și când îi vezi că vorba aia. Nu știu, noi ne-am înverșunat prea mult. Cred că ca și oameni. Nu știu dacă ne-am înverșunat prea mult sau așa e Așa e trendul. lumea, așa e lumea. Trebuie să mergi, că dacă nu mergi cu ei nu e ok. Da, dacă tu ar fi să schimbi ceva mâine în Dumbrăvița asta noastră, ce ai schimbat tu, Andrei? Să zicem, ai puterea asta să schimbi ceva. Ce ai schimbat? În orice. În primul rând aș face în așa fel încât tot ce ține de zona de investiții, adică aș investi în chestia asta. Timp, resurse, legislație, aș schimba legislația locală cât aș putea. Da. În așa fel încât să existe suport pentru zona de investiții din privat. Adică mi se pare că acolo e o lacună enormă. Așa mi se pare mie, din perspectiva privatului. Normal. Acolo e o lacună. Adică acolo e... mi se pare că nu face nimeni. E un vid. Da, nu face nimeni nimic. Și nu mă refer acum la nu știu ce super investitor de milioane de fabrici. Nu. Mă refer la investitorul de la firul ierbii, la micuț. Ăla care vrea să-și plătește facă, taxe aici. Ăla care vrea să-și facă el o chestie ceva aici, pe teritoriul Dumbrăviței. Și se întâlnește cu vorba aia, dosarul cu șiră. Bun, de asta nu o să scăpăm niciodată. Degeaba ne lăudăm noi cu digitalizare. Evident, nu, niciodată, că nu merge sistemul. Nu, dar nu sunt legate între ele. Nu merge sistemul. E greu. Cum zice doamna de la ghișeu, la orice. Nu, domnule, nu e o calculatorul. Corect. Că ăla e așa. Ok, eu am înțeles că inteligența artificială, dar nu, de dracu, că cineva face ceva în sistemul ăla, știi? Nu, asta ar fi primul lucru pe care l-aș face. M-aș pune cu privații la masă, toți care au în momentul de față orice soi de business în Dumbrăvița, aș face o masă mare, aș pune pe toți la masă și bă, oameni buni, ce nu-i bine? Ce trebuie, ce nu-i bine? Cum putem să vă ajutăm noi, da, corect. Pentru că până la urmă ăia țin comuna asta în brațe. Da, asta așa este. Ei sunt cei care țin comuna asta în brațe. Asta așa este, da. De la primul până la ultimul, de la cel mai mic până la cel mai mare. Că există și ceilalți care plătesc taxele și impozitele pe casă, pe mașină, am înțeles. E ok. Și sunt cei de luat în seamă, evident, dar în primul rând zona economică. Păi ei sunt mari contributori la bugetul tău. Adică aș schimba, știi că e, așa se spune, nu, că Dumbrăvița e dormitorul Timișoarei. Da, a rămas încă chestia asta și mai o să rămână. Și o să rămână. O să rămână. Eu aș schimba, adică lumea să nu mai creadă chestia. Să fie o chestie de sine stătătoare. Nu că aici dorm și acolo muncesc și acolo îmi plătesc dările. Nu, aici dorm, dar aici îmi desfășor și activitatea din punct de vedere economic și profesională, dacă vrei. Da, pe cât se poate, da. Da, ăsta e primul lucru pe care aș face. Da, și să încurajezi afacerile locale, adică să vin să cumpăr. Să ofer un suport. Da. Micului antreprenor local, să-i ofer un suport.
chiar dacă el nu-i de aici, vine din... Poate să vină și din Să-l Bangladesh. Andrei. De unde? Nu, vrei să faci aici ceva? Hai să ne punem la masă. Ce vrei să faci? Cu ce putem noi să te ajutăm? Ca Tocmai. și... Nu el, pentru că în momentul de față în România, tu ca și antreprenor trebuie să găsești soluția la ce vrei să faci. După care să te duci și să încerci, știi? Da. Merge? Nu. Iei dosarul. Hai că mai modific. Merge așa, domnul șef? Nu. Vine apoi la casă. Nu. Deci Vorbești și cu contabile, cu juriste. Hai să găsim soluții. Nu, domnule, mă duc la cineva, că nu sunt la primar. Da, corect. Mă duc la... Nu trebuie primarul să te rezolve în chestia asta. Absolut. Mă duc la cineva, o persoană desemnată. Domnule, eu asta vreau să fac. Zi-mi cum facem invers. Eu vreau să construiesc telefon în Dumbrăvița. Corect. Cum cadru legal. Fac? Dăm cadru legal și mâine îl fac. Că eu îți dau ție taxe, impozite, locuri de muncă, fras. Ce fac eu aici, știi? Da. Da, asta e primul lucru pe care aș face. Eu. Știu că ai vrut și tu la un moment dat să începi o afacere aici în Dumbrăvița și ai renunțat. Tot pe motivul ăsta că nu se poate... Renunțat, ai renunțat. Am fost determinat să renunț. Ai fost determinat. E foarte interesant. Da, datorită acelor dosare cu șină și piedici. Da, nu, am vrut să fac în zona lacului, o zonă destul de discutată și disputată. Am vrut să fac o chestie cumva interesantă, așa, o zonă de agrement. Cu niște unități de cazare genul ăla de igluri, știi? Da, așa pe malul lacului, puțin ridicate de la sol, ca să ai un viu mișto către lac, către pădure. Închiriate strict în regim hotelier pentru turiști, pentru chestia asta. Să fac și o zonă de parcare pentru rulote, pentru că noi nu avem. Adică avem una, dar e vai și amar de mama ei. Nu ți-ai pune rulot acolo. Eu nu știu unde e. Mai bine. Cam atât de... Nu știu unde e. Și am vrut să fac și zona asta, pentru că segmentul de rulote e unul într-o super creștere în România. Multă lume nu știe. Da, în ultimii 2 ani așa este. Da, în ultimii 2 ani și sunt foarte, foarte mulți străini care călătoresc cu rulotele și vin și în România, în turul lor, inclusiv România. Am vrut să fac chestia asta acolo, dar m-am împiedicat în tot felul de chestii legislative. Adică am trecut de câteva etape destul de importante, de instituții un pic mai importante decât Primăria Dumbrăvița, fiind lac și apele române și mai adică am reușit să ajung la un consens cu alte instituții legat de ce vreau să fac, să găsim cadru legal, să găsim și o formulă care să nu afecteze faună, floră și așa mai departe. Biodiversitatea. Lebedele, vestitele. Și m-am oprit în Primăria Dumbrăvița, unde am depus un certificat de urbanism și mi s-a zis că nu avem. Nu știm, nu se poate. Nu necesita nimic autorizație de construcție. Păi, asta nimic. Te întreb. Pentru că alea sunt niște construcții temporare pe un suport de lemn. Vașca, zona de rulote, chiar nu... Absolut. Da. Dar nu s-a putut asta pentru că am depus urbanismul pe site-ul primăriei într-o zi de joi, parcă apărea că pot să mă duc să-l ridic, sau era la semnat, așa era la semnat și luni sau când a trecut weekendul și nu s-a mai semnat. E respins. Da. Acum ce zic? Am și varianta cealaltă în care să mă apuc. Calea aia instanță și eu n-am nervi, energie. Îți trebuie și bani. Adică dacă ai bani să faci o investiție, mai bine te concentrezi să faci investiția. Ceea ce vorba aia. Până la urmă am și făcut într-alte părți. Bine, nu asta, că nu avem noi foarte multe lacuri, dar m-am reprofilat într-o altă direcție, știi? Foarte multe lacuri, da. Dar să știi că e păcat de zona aceea de lac, că nu exploatăm, între ghilimele, exploatare în sens urât. Adică e o zonă de... La chestii personale. La chestii personale, la niște războaie personale mai vechi. Păcat. Pentru că acolo sunt, nu știu, în zona lacului, 3, 4, 5, 7, eu știu câți proprietari de terenuri care au conflicte, n-au conflicte, ba cu unii, ba cu alții. Și atunci nu se poate. Adică, din ce știu, multe terenuri de acolo sunt în litigi și la momentul ăsta litigi prin instanțe, se judecă, unii pierd, alții câștigă, despăgubiri. Pentru ce tot, nu știu, adică investești atâta energie și bani în treaba asta când poți să te pui la masă cu factorul decizional și să trageți o linie spre omule, vreau să fac asta acolo. Hai să facem cumva. Adică au fost acolo
și investitori care băgau milioane bune în niște investiții și nu s-a putut. Nu sunt în măsură eu să zic, exista cadru legal, nu exista cadru legal, dar creează-l. Cadrul legal nu e bătut în Fă cuie. puntea de legătură. Creează cadrul legal ca să vină un individ sau o individă să investească câteva milioane de euro în comunitate. Pentru că înseamnă locuri de muncă, înseamnă bani la buget, înseamnă că acolo nu o să mai crească bălării și șerpi. Corect. Și Despre asta e vorba până la urmă. ce rămâne în urma pescarilor, fără Exact. să-i jignesc sau Exact, să am exact. ceva cu ei, Deci, dar dacă apropo te duci de acolo, oameni- te iei de cap ce e. Da, e vina oamenilor, Imi. Da, clar, nu? Pentru că- Dar nu e vina naturii. Nu, putea fi vina administrației, dar nici măcar. Nici măcar, nu. E vina oamenilor. Da. Pentru că eu când am vrut să îngrădesc acea suprafață de teren, proprietate privată, da, s-au adunat din cartierul Belvedere, pe grupuri, oameni, scandal, poliție comunitară, reclamații, pentru că le îngrădesc accesul. Păi da, dar e teren privat. Explică-i omului ăsta. Nu? Este cum? Păi aici e la cum? Noi aici ne plimbăm, noi aici alergăm, noi aici ne ducem cu câinii, noi aici ne ducem copii, noi aici... Ok, am înțeles. Am înțeles, da. Cumpără-l. Cumpără-l dacă vrei. Sau să-ți facă, nu știu, primăria, un parc, nu știu, dar nu te țin, doamne, proprietate privată asta. Cum? Păi cum să îngrădești, domnule, aici? Cum? Păi dar noi pe unde? Sărim? Cum facem? Păi da-i treaba mea, serios. N-am pus lacul acolo și nici casa ta nu ți-am plantat eu acolo. Ca să trebuiască să-ți creeze o alee cumva, ce să fac acum cu tine? Și se certa o doamnă cu un copil, cu un mecanic de pe un utilaj, când se îndrepta și nu mai putea să treacă. Că lucra omul cu cupa acolo, făcuse un șanț, nu mai putea să treacă, se certa, m-a sunat omul pe mine, ce să fac cu doamna? Să zic, ce să faci? Nu ai ce să-i faci. Doamna sună la poliție, au venit comunitarii. Da, interesant. Deci da. de-aia spun, e vorba și de oameni. Noi vrem dezvoltare, noi toți vrem dezvoltare. Vrem să fie frumos, vrem să nu mai fie mizerie, vrem să nu mai fie... Da, dar doar în Dacă condițiile, ne apucăm să facem doar ceva... în condițiile noastre. Adică, știi cum e? E cel mai simplu. Andrei investește, dar fă cum îți spun eu pe banii tăi. Dăm și bani atunci. Știi? Ceva de genul. Da. Sună urât, dar cam așa e, din păcate. Din păcate e așa. E un cumul de factori. E un cumul de factori și unul nefericit. E cumva, nu știu, și latura asta administrativă, care nu e cea mai fericită. E și factor uman care zice că el nu vrea să dezvolte nimic în jurul lui, ca să trăiască într-o oarecare liniște, presupusă liniște din mintea lui, că nu e, pentru că el zice că e liniște, dar nu e nicio liniște. Că e haos. Bă, da, Peste tot. cât de normal este să ai mentalitatea asta, pentru că în momentul în care îți faci un spațiu locativ undeva, să zicem, ai un uz de casă și când îți faci tu, în jurul tău e câmp, dar în 5 ani în jurul tău se construiește. Atunci tu ce te aștepți? Ca așa să fie mereu în jurul tău sau cum? Atunci vorba ta, te duci, îți cumperi nu știu unde și îți faci pe 20 de hectare dacă vrei. Nu te aștepți la asta, dar te aștepți ca, cum ai spus tu, te aștepți să se întâmple în jurul tău ce-ți dorești tu. Păi, da. Doar că nu se întâmplă ce-ți dorești tu, se întâmplă ce-și dorește omul care are terenul de lângă tine. Și dacă el vrea să facă un bloc și are cadru legal să facă un bloc, îl va face. Un P+2 sau un duplex sau ce vrea să facă. Da, așa este. Și îl va face. Acum, tu nu prea ai ce să faci decât să-ți asumi faptul că te-ai mutat într-o zonă plină de dezvoltare. Dar te întreb tot eu. Dacă tu ai cumpărat o casă sau ai construit-o și ai dat pe 100.000 de euro, au trecut 5 ani și s-a umplut și nu-ți place, da? Nu-ți convine. Că ai vecini, că ăla latră câinii. E o problemă. Este, da. Latră câinii, da? Nu. Și o vinzi cu 180.000. Dar de ce nu o vinzi cu 100? Cu cât ai cumpărat? Cu cât ai cumpărat, corect. De ce o vinzi cu 180.000? Le vinde, că avem mișto acolo. Latră câinii. O vinzi cu 180.000 și zici, ce bine o mers. Păi stai puțin, adică te muți într-o zonă cu dezvoltare, îți crește valoarea imobilului. Corect. Te aștepți să ce? Cum să se dezvolte? Doar că ești tu acolo să se dezvolte. Adică în jurul tău să rămână șerpii și câmpul. Știi? Suntem un pic ipocriți la chestia. Suntem, din păcate. Suntem ipocriți, știi? Adică ne crezi valorile imobilelor. Da. Dar totodată
vrem să crească cumva, dar fără să dezvolte nimic în jurul nostru, știi? Nu e normal, e ca și cu discuția de pe principală, domnule, că să fac numai magazine, că e zonă de servicii, că... Păi, ok. Dar e normal să fie așa. E firesc, adică uite-te în Timișoara pe toate bulevardele, că sunt blocurile turn alea de Da. Și jos au spații de servicii. Spații comerciale jos, de la profiuri până la Xerox, până la sexuri. Nu am inventat noi. E normal și în orice țară te duci pe planeta asta. Este, așa funcționează lucrurile. Da. Nu putem să ne punem noi de a urmezi și curentului. Doamne, eu nu vreau. Nu poți. Și dacă te muți la Covaș, nu că și Covaș acum e într-o mare expansiune. Da. Ok, acum sunt case, dar o să mai rămâne case acolo. Hai să vedem peste 30 de ani. Da, vorba ta, așa nu e. mai sunt. Păi nu mai, că e normal. Și atunci e zonă periurbană, e ai logic. dat pe ea 20.000, o vinzi costă 20.000, te-ai dus mai la vale dacă asta îți dorești. Da. Și n-are nimeni o problemă cu tine, adică du-te, fă-ți liniște, știi? Așa e. Da. Ce zic? Suntem ipocriți. Andrei, așa și terminăm. Din păcate suntem ipocriți. Dar nu ne plac regulile, știi? Ție-ți plac? Băi, dacă sunt reguli și sunt normale, adică eu consider că un stat și o populație se civilizează după anumite reguli, da. Le urmezi? Păi trebuie să le urmezi. Vrei, nu vrei, trebuie să le urmezi. De ce nu te-ai implicat? Uite, o întrebare și eu așa. Așa. Pe final. Da, te rog. Lungim un pic finalul. Tu de ce nu te-ai implicat în viața politică? Sau de administrație? Nu. Nu sunt cu stomacul pregătit. Am probleme la stomac, știi? Fortificat foarte. Fortificat foarte, da. 40 plus, știi? Nu, acum... Asta e. Păi nu, că asta este, da. Știi? Da. Nu, politica nu e pentru toată lumea. Absolut. Eu consider că politica este pentru oameni care au bani. Politica este pentru oamenii care au bani, au realizat ceva în viața lor dar și fac politică pentru binele celorlalți. Categoric. Dar la noi e invers. Faci politică pentru bani. Parandărătul. Dar poți fi în planul 2. În echipa cuiva în care tu crezi într-o oarecare măsură. Bă, toți avem partii priori până la urmă. Categoric. Ai lăsat portița deschisă. În premieră ai lăsat portița deschisă. Bine. Ne auzim peste cât? Un an vin alegerile. Peste un an, uite, înainte de alegeri facem un podcast să vedem. Exact cu câteva zile înainte de alegeri să facem, să disecăm un pic. Păi nu, vreau să te disec pe tine atunci, să văd dacă... Disecă-mă. Dacă... Corect. Așa dacă... Bun, ok. Ne vedem peste un an. Da.